După zeci de ani de cercetare, milioane de euro cheltuiți, sute de nopți petrecute în laborator, am ajuns la un produs care va revoluționa viețile a miliarde de oameni. Mănuși! La ce te pot ajuta? Mănușile te pot opri de la autodistrugere. Te fac cocoș. Ți-e frig la picioare? Mănuși! Cel mai bun termoizolant. Mănuși! Mănuși! Atenție! Acest produs poate provoca dependență. Pe parcursul filmărilor, niciun animal nu a fost rănit.